Băieți, voi veniți să plecăm la picnic! Venim! Noi gata! Atunci plecăm la picnic, dar să mă ascultați, bine? Da! Plecăm! Stop! Eu zic că aici este perfect ca să facem noi picnicul! Da, este super! Ah, ce frumos, ce aer curat! Da! Băieți, eu merg să culeg flori, dar voi stați aici, nu plecați nicăieri. Mâncați fructe, eu revin. Bine, măr. Dani, ce super! Nimic super, Albert! Eu vreau în pădure să plecăm! Ce? Dani, ce vă zice Cătălina? Cătălina, eu tot sunt mare! Nu, eu ascult de Cătălina. În pădure sunt mulți mielci! Serios? Mulți? Vrei să ne ducem să-i strângem? Până vine Cătălina! Da. Încet! Ce flori frumoase și multe! Îmi voi face un buchețel! Wow, cât sunt de drăgăloși! Dacă ne rătăcim, eu cred că aceasta nu este o idee bună. Ce fricosule! Eu nu sunt fricos, dar pădurea este mare. Tu vrei să strângem mielci, sau nu? Vreau. Atunci, așa pe jos ne uităm printre frunze. Și din copac? Nu, pe jos. Nu am găsit niciun miel. Dar erau mulți. Anul trecut erau foarte mulți. Anul trecut? Dar anul acesta? De unde știi că sunt mielci? Este anul 2021. Albert, vină repede, am găsit un melc. Ce, ai găsit un melc? Pentru un kilometru ce-am mers noi. Și ce? Am găsit unul. Noi de așa kilometru trebuia să găsim 50. Am găsit încă un melc. Serios? Este. Este încă mai mare decât al meu. Hai să mai căutăm melci, ce super. Vom face acasă o colecție. Privește ce am găsit aici. Sunt mulți. Privește încă unul. Și încă unul. Și încă unul. Hai să mai căutăm, Albert. Da. Un melc am găsit. Eu doi. Hei, dar tu știi? Ce, Dani? Ce s-a întâmplat? Eu, probabil, nu știu unde suntem. Cum adică? Adică, Albert, noi ne-am rătăcit, probabil. Dani, tu serios vorbești? Hai să căutăm drumul. Privește, acolo sunt verdeți. Poate noi de acolo ne-am pornit. Verdeața este peste tot. Noi ne-am pierdut, Albert. Ce? Noi ne-am rătăcit. Hai, Albert, să căutăm drumul. Da. Oare pe unde să mergem? Eu nu mai știu drumul. Au, Albert, m-am lovit la picior. Am căzut într-o groapă. Hai, dă mână să te ajut. Dani, tu ești bine? Un pic mă doare piciorul, dar încerc să mă ridic. Fii atent, Albert! Uite ce gropi sunt în pădure! Da. Hai, Dani, hai, încă un pic. Dar poate o strigăm pe Cătălina! Poate este prin apropiere! Cătălina! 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 Dar unde este Dani cu Albert?
Le-am spus să stea aici! Dani, Albert, unde sunteți? Dani! Albert! Uite, uite, Albert, am ieșit la stradă! Da! Pădurea este atât de mare! Le-am spus să mă asculte! Dani! Albert! Unde să-i caut? Ura, am ieșit la stradă! Mi-e frică! Ura! Ura! Ura, am găsit drumul! Ura, noi am găsit drumul, Catalina! Și Mielci! Dani, Albert, asta voi? Unde ați fost? Uite, noi am strâns Mielci! Ce vreți să faceți voi cu mielcii? Să-i ducem acasă? Dar eu v-am interzis să vă duceți în pădure. De ce nu ascultați? Dar ce? Eu sunt mare! Dacă tot ești mare, știi, mielcii tot au dreptul la viață. Lăsați-i în pădure să trăiască și nu-i chinuiți. Dar noi vrem acasă, Mielci! Lăsați imediat mielcii în pădure și mergem acasă. Bine, pa, pa, Mielcilor!